Cu ce aș putea compara celula mea singuratică? Ea se poate asemăna cu o minunată pădure plină de mireasma tuturor florilor. Crucea este singurul pom pe care crește floarea bucuriei desăvârșite. Între marile mărturii ale secolului 20 despre detenție, despre gulag, despre teroarea roșie, istoria va reține și mărturia pastorului Richard Wurmbrand. Glasul lui, auzit în toată planeta, imediat după ce a trecut în lumea liberă, în anul 1966, a fost nu numai glasul bisericii prigonite, ci glasul unui martir viu, al unui adevărat apostol Pavel din spatele cortinei de fier. Pastorul Wurmbrand s-a născut la 24 martie 1909 într-o familie de evrei din București. Vorbind din tinerețe 9 limbi, cu o dotare intelectuală de excepție, se apropie de mișcarea comunistă, ca mulți alți evrei români. Acționează în ilegalitate, este închis, se îmbolnăvește grav. În fața morții începe să studieze Biblia, o convertire spectaculoasă care va produce despărțirea definitivă de comunismul ateu. Este botezat în biserica de pe lângă misiunea norvegiană luterană pentru evrei, fiind un promotor al comuniunii tuturor creștinilor, indiferent de rit. Imediat după anul 1945 tipărește 1 milion de evanghelii în limba rusă pentru trupele de ocupație ale Armatei Roșii aflate în România. Deși Biserica Ortodoxă este datoare să-l susțină pe regele Mihai, totuși în interiorul ei se duce o luptă aprigă pentru a împăca tradiția monarhică și colaborarea cu noul regim comunist. Erau anii 1947-1948. La un istoric congres al tuturor cultelor, Petru Groza încearcă să-i convingă pe cei 2000 de preoți, pastori, rabini, că cele două curente, comunismul și creștinismul, sunt fundamental asemănătoare și pot coexista. Unul după altul, episcop și pastor, la unison, se întrec în a aduce laude lui Stalin. Spre a spăla rușina, pastorul Wurmbrand ia cuvântul și în discursul său arată că datoria slujitorilor lui Dumnezeu este de a-L slăvi pe Iisus și nu puterea trecătoare pământeană. Am avut de plătit mai târziu pentru această îndrăzneală, va spune Wurmbrand. Tatăl meu era un om care tot ceea ce spunea, într-adevăr împlinea. Una dintre poveștile cele mai impresionante din viața mea a fost la vârsta când aveam numai 6 ani și jumătate. Așa s-a întâmplat că imediat după războiul al doilea mondial, un creștin din străinătate i-a dus tatălui meu o ștofă să își facă un costum nou. În fiecare dimineață tatăl meu îmi povestea diverse povestiri moralistice creștine. Și una dintre poveștile care mi le-a spus în acea perioadă era despre o femeie care era foarte zgârcită și a trecut un cerșetor la ușa ei și la mari insistențe i-a aruncat o bucată de brânză mucegăită acestui cerșetor. Și noaptea respectivă, femeia a visat că a ajuns în cer și era un mare banchet și a vrut să se așeze jos la acest banchet și un înger a tras-o de mânecă și a spus: Doamne, dumneata, trebuie să stai la masa cealaltă, unde este brânza aia mucegăită, pentru că toți ăștia au dat ce a fost mai bun ce au avut, pe că dumneata ai dat numai brânza mucegăită. Și atunci tatăl meu, bineînțeles, mi-a făcut morala că atunci când avem ceva trebuie să dăm ceea ce prețuim și nu să aruncăm cuiva gunoiul care nu-l prețuim.
Așa se întâmplă că la 2 zile sau 3 zile după această povestire, tatăl meu, foarte mândru, se proba, cum era pe vremuri în România, un costum nou-nouț din acest material adus din străinătate, în oglindă. Și eu, fiind acolo, i-am spus tatălui meu, zic că acum ai 2 costume. Și fratele Weissman, în biserica noastră, care întotdeauna vine cu un costum peticit la biserică, zic că ar trebui unul dintre cele 2 costume să le dai fratelui Weissman. La care tatăl meu pe loc m-a întrebat, zice, și care trebuie să-l dau? Și i-am spus, costumul care vrei să-l porți în ceruri, pe ăla să-l dai. În aceeași dupămasă, tatăl meu l-a chemat pe acest bătrân frate Weissman și i-a dat costumul nou adus din Elveția în fața mea. Așa că, fiind fiul pastorului Wurmbrand, asta e o moștenire extraordinară, este o bogăție extraordinară să ai pe cineva ca părinte pe care îl admir că ceea ce a spus a și făcut. Era o duminică frumoasă. Wurmbrand împreună cu soția lui Sabina se îndreptau spre biserică. De multe ori se întrebase ce înseamnă răpirea oamenilor de către securitate. Avea să o afle în curând. Un automobil negru s-a oprit în fața lui. 4 indivizi au sărit din el și l-au tras înăuntru. În multe nopți, Wurmbrand și Sabina s-au rugat cerându-i lui Dumnezeu să le dea și lor o cruce, o încercare a credinței. Răspunsul pe care îl ceruse lui Dumnezeu venise. Mai mult de 8 ani, nimeni n-a știut din familia lui dacă era viu sau mort. În cartea sa de memorii cu Dumnezeu în subterană, Wurmbrand vorbește despre tortură ca despre un procedeu barbar, nemai întâlnit în cruzime, dar comun tuturor închisorilor securității. Zile și nopți a fost condamnat să facă manejul, să se târască în jurul celulei, 12 pași în total, și să audă la intervale de o oră strigătul prin vizor al gardianului: mai repede, mișcă, nu te opri, ridică-te, mișcă. Când a căzut, gardianul s-a năpustit înăuntru și l-a trăsnit cu o măciucă. Azi dimineața, anchetatorul mi-a cerut să deschid gura. Este un lucru care ni se cere să-l facem destul de des, pentru că autoritățile să se convingă dacă nu cumva vreun deținut a ascuns o otravă. Însă de data aceasta, când eu am deschis gura, ofițerul mi-a scuipat în ea. Tatăl meu a înțeles că orice îi se întâmplă este planul lui Dumnezeu. De multe ori spunea cu foarte multă bucurie că niciodată nu a avut o comunitate sau o biserică atât de bună ca cea din pușcărie, pentru că niciunul din enoriașii săi nu puteau să fugă de la predicile sale sau să evite predicile. De asemenea, tatăl meu n-a fost niciodată trist, n-a avut niciun moment vreodată de depresie, n-a existat un moment în care să spună, uite,